Bine ne regăsim, suflet frumos, la cea de-a 5-a zi a echilibrării și armonizării centrilor noștri energetici. Astăzi o să echilibrăm centrul energetic al gâtului sau chakra gâtului. Acest centru ne ajută ca să spunem adevărul propriu, iar în momentul în care acest centru este blocat, se poate manifesta prin inflamația amigdalelor, mereu răcim în zona gâtului, sau o perioadă lungă dezechilibrată al acestui centru energetic poate duce chiar la tiroidă. Precum știm, am fost învățați, majoritatea românilor, că este rușine să-ți exprimi propriile emoții sau propria părere. La fel ca în restul zilelor, o să am rugămintea să-ți alegi un loc în care nu vei fi deranjat următoarele minute. Ușor să închizi ochii și să începi să-ți aduci atenția către corpul tău. Vom face câteva respirații conștiente ca să-ți eliberezi mintea de stres și de grijile de zi cu zi. Ușor, închizi ochii și cu fiecare respirație pe care o iei, te simți din ce în ce mai prezent în momentul acum. Cu cât respiri, atenția se întoarce către corpul tău. Vom face aici câteva respirații conștiente, după cum urmează. Inspiră profund pe 3 timpi. Inspiră 1, 2, 3. Expiră lung tot pe 3 timpi. 1, 2, 3. Rămâi în liniște. Mai inspiră o dată pe 3 timpi. 1, 2, 3. Expiră lung în 3 timpi. 1, 2, 3. Rămâi un moment. Și încă o dată o respirație la care ești atent. Inspiră 1, 2, 3. Expiră 1, 2, 3. Acum, fii doar observator și analizează-ți ritmul în care respiri. Simte cum aerul intră pe nări sau pe gură și ajunge ușor prin gât, ca mai apoi ultima destinație să fie plămânii. Menține-ți atenția către gâtul tău și doar analizează în acest moment. Simte aerul rece cum ajunge în spatele amigdalelor și observă dacă acest aer te deranjează. Cu cât ești mai atent în zona gâtului, observi o mică sferă albastră care ușor începe să-ți cuprindă tot gâtul. Această sferă albastră reprezintă chakra gâtului sau punctul energetic al gâtului tău. Dă-ți voie să simți această căldură a chakrei gâtului și cu cât ea se învârte din ce în ce mai repede, îți cuprinde tot gâtul, cuprinde amigdalele, laringele, limba, corzile vocale. Permite ca această energie albastră să te elibereze și să ardă acum toate momentele în care nu ai putut să spui adevărul propriu, toate momentele în care a trebuit să trăiești în minciună. Dă-ți voie și permite ca această energie să te elibereze în acest moment, aici și acum. Și observă cum ușor gâtul tău devine din ce în ce mai relaxat. Limba ta este relaxată. Și de acum încolo ești pregătit să-ți grăiești propriul adevăr, fără teamă că părerea ta îi va răni pe cei din jur. Fără teamă că părerea ta este una diferită. Începe ca de azi înainte să-ți trăiești propriul adevăr. Ușor, repetă după mine următoarele afirmații, ca ele să-ți fie călăuză în fiecare zi. Îmi exprim adevărul plin de încredere și cu claritate.
Comunic cu ușurință și sunt ascultat de cei din jur. Îmi folosesc vocea pentru a inspira și pentru a le da curaj celorlalți. Gândurile mele sunt clare și îmi exprim cu ușurință ideile. Am curajul de a vorbi liber și să fiu autentic. Simte toate aceste afirmații la baza gâtului tău și ușor lasă ca aceste cuvinte să te elibereze și să te inspire în fiecare zi din viața ta. Permiteți de acum încolo să fii autentic și să-ți creezi cu ușurință limite față de ceilalți. Ușor. Când ești pregătit, adu-ți atenția în camera în care te afli și ușor începi să fii conștient de corpul tău și să-ți aduci atenția în momentul prezent, aici și acum. Îți mulțumesc că ai parcurs cu mine această echilibrare a chakrei gâtului. Alege ca în fiecare zi să-ți exprimi propriul adevăr, chiar dacă cei din jur vor fi deranjați de acesta. Doar așa vei putea trăi autentic, fără să aduci frustrare în suflet. Îți mulțumesc și ne vedem mâine la ziua 6. Te îmbrățișez!